Salutare tuturor, eu sunt Mihnea și astăzi facem un nou episod de Skywars. Îmi pare rău că n-am mai filmat de mult, de vreo 2 săptămâni sau chiar o lună. Observați că s-a făcut un upgrade pe Livebot și să începem. Sper că s-au băgat și mapele. Nu s-au băgat. Sunt VIP Plus, ușmeche. Așa. Observați că mi-am pus și un skin nou. Nu știu, parcă se numea Overlord sau Creeper Overlord. Văd că sunt mai multe VIP-uri plus. Dar ce chitam de VIP plus? Dar să fiu VIP plus îmi trebuie aplicația Livebot. Cum am ajuns eu VIP plus? Asta e o întrebare la care... deci îmi dă... Așa, bun. Dacă aș avea sabie mai bună... O, da, ia stați puțin. Eu știu că e un chest ascuns. Uite. Bă, nu vreau nimic decât ăsta. Așa. Mai uitați un chest aici. Ce era să cad? Sabie de iron. Bun. Știți ce o să fac eu acum? O să merg în mijloc. Unde sunt toate? Ce mă speriasem, credeam că mi-au dispărut. Deci ăla a căzut în void și s-a dus un fulger pe el? Asta a fost foarte ciudat. That's my skin, GG. De ce a scris ăla GG? Doar că a zis ăsta e skinul meu, GG. Deci nu e nimeni în mijloc. Serios? Am impresia că... Dar nu mai avem. Mă întorc. Dar din ce spus? Așa. Bun. Și acum să mergem. Așa. Așa. Mi-am pus de-astea.
Sunt primul în mijloc. Nu sunt primul, a mai fost unul, dar a murit. Câte chesturi sunt aici? Oh my god. Câte chest. Dar nu sunt lucruri prea OP. Haide mă, mai lucruri ne-OP mi-au dat. Era să pun grevă. Poate îmi dau cu bulgări acum de mă dărâm. Voi juca cam 2 runde deoarece nu prea mai am spațiu pe telefon sau chiar o rundă. S-ar putea să se oprească videoclipul. Nu! Deci a tunat peste mine? What? Ce-au mă animalele astea cu mine? Ajutor! Nu. Tot aceeași mapă, nu vreau. Lobby. Ce creeper șmecher, prospector. Ce-au mă animalele astea cu mine? Da, bă, sunt VIP. Sunt VIP plus și mi-au dat ăștia. Animal. De ce am spawnat câinele ăsta? Cam da. Cred că eu. În sfârșit o mapă mai ca lumea. Îmi place mijlocul cum arată. Doar verificam dacă filmează. Odată pe laptop la Minecraft mi s-au spart toate astea pe rând. Uite așa, mi s-au spart. Nu știu, mi s-au spart ce am căzut. The game was started. Ce? Deci nimic? Nimic. Deci n-am nimic. Cum o să fac eu runda asta? Cum? Fără nimic? Cum ajung eu în mijloc? Cum? Fără nimic? De câte ori am zis nu fără nimic. Ce prostie de rundă! În sfârșit! Am și eu ceva. În sfârșit! Bă, deci... Ăștia chiar au fost cam răi de data asta. Să nu-ți dea ei nimic deloc. Ce vreau ăla să facă? Vrea să vină la mine? Păi n-am nimic, ce vrea să-mi facă? N-am nimic. Bă, nene, n-am nimic. Ce n-auzi? Nu! Bine, mai joc o rundă. Să nu credeți că mă las cu asta. Eu v-aș recomanda serverul ăsta deoarece vă dă un kit când vă logați. Sau vă dă să fiți VIP plus ca mine. Oh, nu! Nu ăsta! Am teamări! Și ăsta nici nu-i team de care trebuie, doar îți dă dăia și poți să te și bați cu ei. Nu e tare, poate să vină ăla la mine. Team. Cum
Cum să arăt semnul de timp dacă n-am sabie? Și nu se poate pe Minecraft Pocket Edition. Așa? Bine. Nimic bun. Deci ăștia au fost zgârciți de data asta. Rău de tot. Mă rog. Merg la ăla de acolo să-l omor. Și el e VIP Plus. Haide mă, măcar a lăsat ceva în chest. Nimic. Nu pot să urc la el. Ce mi-a făcut-o. A blocat toate intrările. Serios. Tipul ăsta chiar a exagerat. Poate sare de acolo. Am spart deja. Așa, merg să-l termin. Măcar eu am ajutor, el ce are. A, uite-l, n-are chestplate. Ce nu pe aici? Tocmai ce-mi trebuie. Nu i-am lăsat nimic la ăla, degeaba caut. Căuta ăsta de lângă mine. Credeam că ăla de jos căuta printr-un chest. Mă duc și... Ouch. Asta cam durut. Uite-l mă acolo. Uite-l mă. Am ajuns să alerg după unul care nu vrea să facă timp. Oricum, nici nu l-am întrebat dacă vrea. Ăla s-a dus înăuntru? Bă, de data asta l-am prins. Hai că te-am prins, nene. Deci te-am prins. Yes, l-am terminat. Kit. Așa. Dar mapa asta n-are mijloc. Și câți au mai rămas? Nu știu. Poate eu cu ăsta. Da, am rămas eu cu el. M-a omorât! Bine, cam atât și cu acest episod. Nu uitați, dacă v-a plăcut, lăsați like și